Bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal de Brawl Stars. Astăzi este un episod mai special deoarece am făcut 10.500 de trofee. Înainte de a începe, să distrugeți acel like dacă încă n-ați făcut-o și să vă abonați pe canalul Marius Boss. Postăm zilnic. Ok. Să luăm acești bănuți minunați. 500 de bănuți. Ce mai vrei mai mult de atât? Și asta nu este tot. Ne vom, după cum ați văzut și în titlu, plus ceva special. Oare ce este așa de special? Luăm gadgetul lui Brock. Gadgetul meu favorit din joc. Ok, hai să luăm. 3, 2, 1 și... Pum! Brock gadget. Perfect. Haideți îl încercăm. Ok, unde este Brock? Brock. Bă, Brock. Uite-te. Gadgetul ăsta minunat. Am jucat la un showdown. Foarte bine, foarte bine. Uite, vine și de la WWE. Wrestling. Hai pe bune, cine nu se mai uită la wrestling? Ok. Ok, hai să o omorâm pe asta. Băi, ok, gata? Avem gadgetul meu favorit din joc. Este să dau mai încet muzica. Să dau 1%. Așa. Sau îl dau încet de tot. Hai să-l dăm încet de tot, ok. Ok, hai. Ne-am folosit o dată gadgetul. Ok. Aoleu, nu l-am folosit cum trebuia. Și îmi scade milioane de cupe. 3 cupe, ok, nu chiar milioane, dar să zicem că da, să sperăm că nu. Ok, ne apropiem de un Brawl Box. Let's go. Și când o să ajung la aceste gemuri de la astea, o să fac un episod special, că iau un skin așa mai șmecher. Dar între timp, hai să ne mai jucăm un meci. O să mai apară un episod azi, cred, când luăm emoturile pe Zuba. Ok. Numai acest box. Primul power-up din meci. Primul meci pe locul 8. A doilea sperăm că pe locul 1. Cum am zburat acolo. Perfect am zburat. O să pun un emote cu față surprinsă. Ok. Bă, Bea, bă. Sunt prea OP pentru mine. Mamă, avea 3, cred. Cred că 3 aveam. Sau 4 sau nu știu. Ok. Nu importă asta. Hai să vedem. 2 boxuri. Let's go. 1, 2, 3. Hai. 1, 2. Am luat și acest box. Uite pe barle. Aș putea să-l omor. Uite acolo încă o Bea. Dușmanul meu de moarte. Bea. Ok, am mai rămas 3. Ce avea să o nimeresc pe acea Penny. Sperăm că azi va mai apărea un episod când iau emoturile pe Zuba. V-am spus că cred că va apărea. Când mai trebuie 200 de etichete ca eu o să mă stărui să le iau, dar nu știu în ce măsură putem să le luăm.
te bag acolo ultima dată, chiar dacă n-am nimerit pe nimeni, nu importă. Ok, let's go. Ok, stați. Nu pot să cred. Locul 2, dar eu o să fac o magie și pam! Locul 1, gata, bro. Locul 1. Vedeți, pot să fac magii foarte șmechere. 68 de tokenuri de alea, ok. Bun, deci cam atât a fost cu acest episod, să distrugeți acel like dacă v-a plăcut. Știu că este un episod mai scurt, dar nu este un episod care aș putea să fac de 10 minute sau chiar mai mult, dar cred că o să pot să fac un live când o să iau, când o să boostez până la 11.000 de trofee. Și da, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să distrugeți acel like dacă v-a plăcut și să vă abonați pe canalul Marius Boss. Eu am fost Marius Boss și salutare!